Doamne și stăpânul vieții mele, îmi recunosc și îmi mărturisesc toate păcatele pe care le-am făcut în toată vremea și în tot locul. Am greșit umblând după voile păcătoase ale trupului. Te-am mâniat, te-am scârbit, te-am supărat, te-am întristat, iar Tu, cu bunătatea Ta, de multe ori mi-ai întins sfântul Tău trup și scumpul Tău sânge, voind să Te unești cu mine. Dar eu am căzut iar și iar, robindu-mă păcatului. Nădăjduiesc la mila și la bunătatea Ta, care primește pe tot sufletul cel năcăjit și întristat. Prin glasul prorocului David, Tu ai spus că inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Adevărate sunt cuvintele Tale, că nu i-ai depărtat pe cei care au venit la Tine cu umilință și cu pocăință. Amin.